Bună, dragii mei, bine ați venit, bine ați revenit. Eu sunt Meme și, ca de obicei, vă reamintesc cât de minunați sunteți. Fac astăzi, printre picături, o citire pentru următoarele 7 zile, să vedem ce ne mai spune energia. În afară de faptul că Mercur retrograd realmente m-a ciuruit, parcă așa ca acum nu a fost nicicând. Taurul este într-adevăr un semn care vrea siguranță, care se mișcă încet, la arhetip mă refer, și cumva Mercur aici vrea să facă lucrurile, dar Taurul spune nu ca tine, ci ca mine. Mai încet, mai eficient, mai concret, dar într-un alt ritm față de cel al gemenilor, care sunt iuți, ca și arhetip. Și atunci facem ce putem, avem răbdare, vor ieși și zodiile, ce-a mai rămas în desfășurare, 2 câte 2, 3 câte 3, 1 câte 1, în funcție de cum am timp. Chiar voiam să vă spun că lipsa de timp poate declanșa conflicte emoționale, conflicte pe la tiroidă, tiroidita Hashimoto. Găsiți aceste informații în Recall Healing și o sumedenie de studii de caz pe acest subiect și pe această temă. Haideți să vedem ce ne aduce energia și să dăm timp timpului, nici nu știu ce să mai zic. Deci, pentru toți este o săptămână în care va trebui să aveți răbdare. În tot și în toate, în absolut tot și în absolut toate. Comunicarea este confuză, greoaie. Oamenii se răzgândesc, oamenii tac, oamenii analizează, oamenii se mișcă greu. Lucrurile se mișcă greu. Soluțiile apar greu sau apar atunci când este cel mai bine să apară. Să vedem energia zilei sub acest Mercur retrograd pentru următoarele 7 zile. Folosesc, vedeți, nuanța de albastru care aparține chakrei gâtului, a comunicării. Despre ce este vorba? Începuturi. 5 și 3. Schimbare și 3 gemeni. Taur și gemeni, iată, împărăteasa și Venus mai poate fi aici. Totul este despre Taur. Schimbări care apar acum în viața noastră sau pe care le dorim, însă se petrec cu viteza melcului, nu cu cea a luminii. 8. Poate are legătură cu casa voastră a doua, cu banii, cu casa 8-a, cu intimitatea, cu taxele, cu impozitele, deci pot fi aici ceva schimbări de natură financiară sau poate trebuie să lucrați la stima de sine, pentru că Mercur retrograd în Taur înseamnă și revizuiesc puțin modalitatea în care mă văd, mă percep pe mine, la nivel de stimă de sine, de modul în care mă iubesc, mă prețuiesc. Avem aici un piedestal, 4 și 8. Poate vreți un început nou și stabil la voi în casă, în intimitatea voastră, care pare, vedeți cum este acest soclu aici cumva defragmentat, pare că a fost zguduită recent. Noi începuturi aici pot apărea, puteți ajunge la o reîntregire sau cel puțin la o concluzie, dar durează, procesul este greoi. Este în desfășurare, indiferent de ce vă doriți voi, lucrurile se vor așeza și se vor calma atunci când este momentul potrivit. 4 și 6. Să ne lăsăm, da, să ne predăm, să ne dăm bătuți în flow-ul organic, în voia sorții cumva sau în voia fluxului energetic care acum face niște lucruri foarte importante pentru noi. Ceea ce noi percepem la nivel fizic este cu totul diferit față de ceea ce se întâmplă la nivelul subtil, tocmai pentru că nu ne ascultăm intuiția. Casa 4, casa familiei mele, rădăcinile mele, începutul meu, mama, trecutul de asemenea și casa fecioarei, a organizării, a rutinei, a sănătății. Sănătatea mea emoțională cumva trebuie luată în calcul. Trebuie să mă îngrijesc de sănătatea mea emoțională, de lucrurile pe care le iubesc, de mine însă în primul rând, pentru a putea produce niște schimbări și să aștept, să am răbdare. Răbdarea este o virtute
Și aici avem luminița de la capătul tunelului. Iată că împărăteasa și împăratul cumva se vor alinia lucrurile, se vor întregi, după cum spuneam, atunci când este momentul. Apare o soluție, cel mai probabil spre sfârșitul săptămânii sau cu cât ne apropiem mai mult de ieșirea din retrogradare a lui Mercur. Foarte interesantă energia, să știți că sunt și eu cu ochii mari aici pe ce se întâmplă, pentru că avem acum și acest simbol al păunului. Păunul reprezintă trufie, orgoliu, nevoia noastră de a face lucrurile după bunul plac. Și noi vrem acum, pentru că ne grăbim, acum, pentru că avem nevoie de o soluție, de un răspuns, de o rezolvare, însă energia momentului spune acum, trebuie să te lași, da, în voia manifestării energiei potrivite pentru tine. Dacă trebuie să aștepți, mai bine aștepți pentru a preveni niște rezultate care poate nu-ți convin. O doză de înțelepciune ne trebuie zilele acestea și intuiție, conștientizare ușoară. Veți vedea că până la urmă lucrurile se vor așeza așa cum este cel mai bine pentru toată lumea, pentru voi, pentru familia voastră și pentru ceilalți la care vă gândiți voi acum. La nivel de relație, ia uite ce avem aici, 7 de băte, lupta cu timpul, 10 de spade, 9 de băte și puterea. Foarte frumos. La nivel de relație, în primul rând a voastră cu voi înșivă, vi se spune lupți cu morile de vânt și vei suferi tu. Așadar, trebuie să ai răbdare și să îți asculți într-adevăr voința sufletului tău, ai puterea interioară, ai înțelepciunea necesară să vezi lucrurile per ansamblu și să capeți cumva un nivel de încredere că totul se va aranja la momentul potrivit. Dacă ne gândim la relația pe care o aveți cu ceilalți sau la persoana voastră de interes acum, dacă aveți pe cineva în minte, văd că la nivel de comunicare lucrurile au stat ciudat, ca să nu spun rău. Luptă, ceartă, epuizare, nu duce nicăieri, mă simt rănit și vreau o soluție. Poate unii dintre voi vreți să dominați. Acum vreau să știu ce se întâmplă. Acum vreau să știu unde mă poziționez, pentru că simt că ceva nu este în regulă aici. Pentru cei care sunteți în separare, aici văd că este silențio stampa, nimic nu se întâmplă, nu știm nimic unul de celălalt sau, și mai mult de atât, există un blocaj pentru unii permanent, pentru unii temporar, dar consistent de ceva vreme în comunicare, iar acest lucru vă macină teribil de tare. La nivel de relație, pentru cei care sunteți căsătoriți acum, s-ar putea să resimțiți cumva presiunea, confuziei în comunicare, să nu puteți comunica bine cu partenerul sau să vă înțelegeți greșit. Știți că avem niște vorbe din strămoși pe aici. Unul să spună hăi, altul cea și voi să aveți impresia că ați comunicat sau mai mult decât atât să fie informare sau să vă susțineți punctul de vedere, dar punctul vostru de vedere să se ducă în aer, în eter, nici de cum la persoana voastră iubită. Și acest lucru să vă afecteze la nivel de trăire emoțională. Vestea bună este că toate lucrurile acestea se vor liniști, că veți găsi în voi puterea să treceți cu bine peste această perioadă, cel puțin peste următoarele 7 zile și să înțelegeți că din aproape în aproape lucrurile vor deveni mai clare și mai împăciuitoare, să spunem. Pentru cei care sunteți singuri, aveți o stare interioară de conflict, aveți acolo ceva care vă macină foarte tare, aveți o rană posibil din relațiile anterioare, peste care este necesar să treceți pentru a putea vedea lumința de la capătul tunelului, pentru a putea întâlni pe cineva nou. Este o energie, cumva să știți, de conflict interior aici și de discuții inutile care până la urma urmei nu duc nicăieri. Este ca și când vorbiți aceeași limbă
voi cu persoana voastră de interes, dar nu vă înțelegeți. Regele de monede, acest Mercur în Taur care ne dă bătaie de cap. Vă luptați pentru siguranța voastră, unii dintre voi, pentru poziția voastră în cuplul pe care îl formați sau l-ați format. Vreți un nou început, vreți să reconstruiți relația, iar energia vă spune să mai aveți un pic de răbdare, să lăsați puțin lucrurile să se așeze. Această lipsă a comunicării, să știți că poate fi o binecuvântare. Este o perioadă de introspecție, a retrogradat și Pluton vărsător la 0 grade, adică nebunul. Șanse de 50-50% ca lucrurile să se întâmple așa cum le proiectăm noi, prin percepția proprie. Sunt șanse ca voi să obțineți ceea ce vă doriți, sunt șanse ca un final iminent aici să se producă. Trebuie să aveți încredere și, cum spune nebunul, o încredere oarbă, așa cumva, pentru că nu avem de ales lumea. Se vor încheia aceste conflicte, această epuizare, această așteptare. 21. Când soarele va intra în gemeni, după ce Mercur va fi ieșit din retrogradare, după ce Marte va intra în leu pe 20, atunci ne vom simți revitalizați. Unii dintre voi văd că aveți parte cumva de un final sau poate ajungeți la o concluzie că în relația actuală lucrurile nu mai funcționează deloc și va fi nevoie să găsiți în voi puterea interioară să vă asumați o decizie sau un nou drum și să acceptați în primul rând o situație. Pentru alții dintre voi văd că toată așteptarea aceasta care a fost aici, care s-a petrecut în ultima perioadă, chiar în ultimul an și jumătate, pentru că avem nodul lunare acolo în Taur și Scorpion, va duce la o concluzie. În curând veți avea o concluzie vizibilă, clară, concretă, în legătură cu relația voastră. Regele de Băte. Iată cum, vedeți aici am nodul sud din astrologie, exact cum spuneam, iată cum veți avea o soluție, veți vedea o soluție clară și limpede despre urmarea acestei perioade de introspecție sau de tăcere pe care o aveți. Unii dintre voi cu Marte în leu veți avea curaj, veți găsi în voi forța să o luați de la început sau forța să discutați mai clar, mai concret cu persoana voastră de interes și să spuneți, ok, ce facem? Pentru că așa lucrurile nu mai pot continua. Pentru alții dintre voi văd că încheiați o relație cu cineva și în viitorul vostru apropiat puteți cunoaște pe altcineva. Sau unii dintre voi aveți o alegere foarte importantă de făcut între două persoane. Posibil un Taur, un Capricorn, un Leu, un Berbec și Regele de Cupe. O relație care are legătură cu iubirea voastră. Aici avem posibil Capricorn, Leu, Scorpion, nu neapărat, așa cu energie mai predominantă. Dar vorbim despre stabilitate, pentru că am aici simbolul Taurului. Se fac niște jocuri de culise zilele acestea, energetic, sus în univers, în planul eteric, divin, prin care toată lumea va căpăta așa claritatea de care are nevoie, pentru că ne sunt zguduite relațiile din vari motive. Iată, Asul de Monede, un nou început stabil, o concluzie stabilă, o concluzie clară în relații pentru voi poate începe să se întrezărească în următoarele 7 zile, după cum spuneam, spre sfârșitul săptămânii. Să începeți să întrezăriți așa cum că lucrurile reintră sub o formă sau alta într-o ordine mai clară. Și am întrerupt puțin filmarea, foarte amuzant, vecinii de deasupra au început să bată puternic în ceva, cred că au Taurul în casa a patra sau ceva de genul. Mercur retrograd, Doamne, așa că acum n-a fost nici când. Bun, să vedem mai departe ce alegere aveți aici de făcut sau în ce privință, în legătură cu ce. Eremitul, căutați să înțelegeți de ce o persoană s-a izolat de voi o perioadă lungă de timp sau dacă mai aveți un drum de făcut
dacă mai puteți funcționa ca și cuplu împreună, pentru că unul dintre voi s-a înălțat foarte tare, iar celălalt este pe undeva pe aici, pe la bază. Unul dintre voi a progresat foarte mult, iar celălalt nu, poate nici nu și-a dorit. Unii oameni nu depășesc zona de necesitate și supraviețuire în această viață, nu cunosc termenul de evoluție. Fiecare are drumul său. Da, doi de cupe. Doriți să știți ce anume se mai întâmplă aici, către ce vă îndreptați și veți afla cine este aici pe acest piedestal, cine vă pune și pe cine puneți voi. Pentru că, în afară de faptul că trebuie să fie două, să vă oglindiți, vedeți 4 și 8, trebuie o concluzie. Trebuie să știu în intimitatea mea dacă mă simt în siguranță sau nu. Și pe cine iubesc și cine mă iubește pe mine. Pentru alții dintre voi se creează un context astral prin care puteți să întâlniți pe cineva. Pe cineva nou, un suflet pereche, pe cineva alături de care să cunoașteți iubirea, iubirea de suflet, iubirea corectă, corectă. Aici am fecioara, aici am năracul. Ca semne astrologice, avem săgetătorul, gemeni, săgetătorul din nou, leul, capricornul sau taurul, săgetătorul din nou, leul sau berbecul, avem scorpionul, fecioara, toate semnele de pământ și racul. Să vedem pe planul material. Avem înalta preoteasă, asul de băte, cavalerul de cupe și șapte de spade. Pe planul material, aveți o strategie să faceți o schimbare către un alt drum profesional, pentru unii dintre voi alt serviciu, și nu știți cum să vă anunțați posibil sau probabil actualul angajator despre ideile voastre, despre ceea ce vă doriți să faceți. Alții dintre voi doriți un nou început. Dar vă este teamă. Aici fricile voastre, cele mai profunde din subconștient, vă fac să vă simțiți poate incapabili de o nouă provocare pe plan profesional sau pur și simplu vă este teamă pentru că voi nu vă vedeți talentele născute și calitățile așa cum le aveți pe deplin. Pentru alții dintre voi s-ar putea să descoperiți cumva că cineva v-a trădat sau poate ați avut parte de o, nu știu, fraudă sau că cineva vă sabotează cumva la locul de muncă, cineva în care voi ați avut încredere. Tot aici, la nivel de cerc de încredere, s-ar putea să vă dați seama acum cu Mercur retrograd că aveți niște oameni în jur care în față vă zâmbesc, dar când plecați de lângă ei sunt invidioși sau au cu totul și cu totul altă părere despre voi. Pentru alții dintre voi, dacă vreți un deznodământ acum final, imediat, nu este momentul. Mai mult decât atât, aș spune că nu este neapărat momentul să faceți o schimbare contractuală de orice natură. Dacă vă doriți să vă extindeți la nivel de afacere, este important să vă ascultați puțin intuiția și să mai aveți un pic de răbdare. Sunt aici niște lucruri care încă se desfășoară. S-ar putea să vă lansați în ceva nou, într-un proiect nou, dar să scăpați din vedere niște detalii foarte importante. Să fie o pripă, o nevoie de a face niște lucruri rapid, rapid, rapid acum, pentru că am cartea gemenilor, și să vă scape din vedere niște lucruri, să omiteți niște detalii foarte importante, ale căror consecințe ulterior să le suportați. Să fiți cumva o victimă a propriilor voastre dorințe. Este important, pentru moment, v-am spus, să analizați foarte bine, mai înainte de orice. Iată, moartea, tranziția, transformarea. Cu siguranță veți avea parte de ceva nou aici pe plan material. Ce doriți voi se poate realiza, dar schimbarea aceasta se va produce în timp. Mai dați un pic de timp timpului. Pajul de monede. Da, veți avea parte de o schimbare la nivel de plan financiar, plan material, plan profesional, însă trebuie răbdare, trebuie făcute lucrurile pas cu pas.
Aici este un copil și cumva trebuie elevată un pic percepția, abordarea, să priviți un pic mai matur, chiar dacă vă doriți ceva neapărat să se întâmple, să așteptați un pic, să faceți așa cum voi nu ați face în mod natural pentru unii dintre voi. Pentru înalta preoteasă ce avem aici, magicianul. Veți rezolva lucrurile pe care doriți să le rezolvați, dar din nou aici magicianul spune 21 mai. 21 este cifra controlului, deci ne eliberăm de sub contractele anterioare, poate reușim să achităm niște datorii, reușim să primim niște bani, dacă avem întârzieri la plată, reușim să ne extindem, reușim să purtăm discuții noi. Toate aceste lucruri se vor întâmpla când soarele va intra în gemeni, cel mai sigur. Iar pentru șapte de spade avem regina de spade. Da, cineva s-ar putea să nu vă fi tratat cu sinceritate, cineva s-ar putea să vă fi omis adevărul pe aici sau să simțiți voi că sunt nereguli, că poate ați fost păcăliți într-o anume direcție, dar regina de spade știe să facă ordine și vede cu claritate situația exact așa cum este și așteaptă, ea este înțeleaptă, așteaptă să vină momentul potrivit pentru a începe lucrurile sau pentru a le face astfel încât să nu se dărâme totul sub efectul domino. Mai departe, pe planul emoțional, turnul, soarele, 3 de spade și 2 de monede. Este o săptămână cu una rece, una caldă, dar ce începe mai dezastros așa, se așează foarte bine în pagină și în context și în sufletul vostru spre sfârșitul săptămânii. Ați avut parte de neplăceri pe toate planurile, posibil sau pur și simplu să vă simțiți obosiți, să simțiți că nimic nu merge. Aici sunt alături de voi și v-ați consumat așa, ați tot stat, ați tot analizat, v-ați făcut planuri, v-ați gândit, v-ați răzgândit. Ce este, trebuie lăsat să fie și să ne vedem frumos de viață înainte. Apare soarele. Ați avut parte posibil de o pagubă, unii dintre voi, sau de o ceartă, sau aveți acolo de un an și jumătate o ceartă cu copiii, o ceartă cu familia, un divorț prin care poate ați trecut, un partaj aici se poate să fie, care nu se mai finalizează, se vor finaliza pentru că vorbim despre taur, și despre iubire. Cineva aici v-a rănit sufletul și nu înțelegeți de ce. Veți înțelege și de ce. Cineva posibil din trecutul vostru sau copiii sau familia mai poate fi, pentru că avem casa a patra a racului. Iar această energie ne spune să iertăm trecutul, mai ales că va intra și Venus în rac pe 7 mai și ne spune trebuie să faci pace cu familia ta, vei putea să faci pace cu familia ta, indiferent ce înseamnă familie pentru tine, să ierți trecutul pentru a putea merge mai departe, pentru că pentru tine ierți, nu pentru altcineva. Ce este cu turnul acesta aici? Îl simt în cap. Simt că m-a lovit în creștetul capului. 6 de băte. S-a întâmplat ceva, dar care să știți că pe termen lung vă avantajează. Pe o parte ați pierdut, pe o parte ați câștigat sau cu o mână ați dat, cu o mână ați luat. Nu vreau să le iau, Mercur retrograd, deci bagă nasul și aici în cărțile mele. Sunt niște lucruri în fața cărora este mai bine să nu ne opunem, ci să le lăsăm să treacă. 3 de spade, 10 de băte. Da, ați ajuns unii dintre voi la o finalitate sau o ceartă care v-a supărat foarte tare. Aici unii dintre voi o ceartă cu mama sau o ceartă cu o energie feminină importantă pentru voi sau voi sunteți mamele și cumva v-aș certa poate cu copiii voștri sau cu familia voastră dacă sunteți femei și nu înțelegeți de ce, pentru că voi nu faceți decât să faceți bine pentru ei. Dar 6 de băte, să știți că într-o conotație negativă,
pentru că fiecare carte are și pozitiv și negativ, spune, fă ca mine că eu știu mai bine, adică are nevoie de validare, de recunoaștere. Uite, eu te ajut, dar să nu uiți că este meritul meu, poate s-au făcut aici niște reproșuri. Și Luna spune, hai să stăm puțin să ne gândim. Luna aceasta aici este practic eclipsa lunară din data de 5, care va scoate la suprafață multe lucruri, pentru că este în scorpion și scorpionul indică intensitate, putere, intimitate, sexualitate, luptă pentru putere, manipulare. Scorpionul îți place sau nu-ți place, atrage sau respinge complet. Și aici a existat o situație de forță plus minus. Așa sau așa, n-a existat o cale de mijloc. Cu soarele aici veți media, avem soarele și luna. Întuneric lumina, adică a fost o dualitate foarte puternică aici, două puncte de vedere foarte puternice și nu s-a ajuns la ceva concret, la o mediere, la un mijloc, la un numitor comun. Avem spânzuratul, se iese dintr-un sacrificiu. Un sacrificiu. Poate unii dintre voi veți înțelege că unii oameni trebuie lăsați în pace, să-și vadă de viața lor și să trăiască singuri propriile experiențe, pentru că altfel nu le învață. Dacă luăm noi zidul din fața cuiva care vrea să dea cu capul acolo, zidul acela se va prăbuși în capul nostru, pentru că nu am înțeles că omul acela de acel lucru avea nevoie. Patru de monede. Da, este o lecție. La nivel emoțional, așa cumva, și retrogradarea lui Mercur, care spune reanalizează, revizitează gândurile, ce vrei tu să faci acolo, pentru siguranța ta. Dintr-o nevoie de siguranță, posibil s-a deslănțuit acest conflict aici și îți spune renunță la control cu turnul. Patru de monede. Bun. Practic renunță la control. Renunță. Acceptă situația așa cum este, pentru că iese soarele pentru tine. Regele de băte, voința inimii, un leu, tu fă ceea ce ai tu de făcut, urmează-ți voința inimii, iubește, fii iubitor, fii nobil, aici spune încheiem o dramă sau s-au blocat lucrurile acum, fix asta înseamnă, pentru a evita o dramă ulterioară pe care noi nu o putem vedea, pentru că vedem din A în B, nu tot alfabetul, și este cel mai bun lucru care ți se putea întâmpla. Vă dau un exemplu. Sunteți grăbiți, plecați repede, trebuie să ajungeți la destinație și vă dați seama că în tot procesul acela uitați cheile de la mașină acasă. Fix de aceea vă veți enerva, dar de fapt voi evitați un lucru mai mare, evitați ceva. Nu trebuia să fiți într-un anume loc. Aici voi sunteți exact unde trebuie în acest moment și este în regulă, pentru că ieșiți din această perioadă de sacrificiu și veți triumfa. Veți triumfa. Este mâna destinului care vă spune te-am protejat, deși tu nu vezi asta. O carte care se descrie energia generală. La ce să ne gândim noi săptămâna asta ca să ne fie bine? Ce ne ajută? Determinare. Iată cum se leagă de ce am discutat anterior, perseverența duce la destin. Deci perseverența duce la calea pe care tu trebuie să mergi. Și deși acum te simți singur, vedeți că este ca și când acest personaj iese dintr-o peșteră. M-am simțit singur, am simțit că sunt legat aici, n-am avut lumină, nu m-am simțit bine, poate cu sănătatea, dar lucrurile se schimbă. Se schimbă acum. Aici văd foarte multă oboseală, posibil pe partea de sistem limfatic să fie provocări, pe partea de stomac mai poate fi aici. Veți avea rezultate bune în curând. Talismanele. Le-am luat cu așa o poftă, gândindu-mă că este fix momentul în care să reușim. Revin, mi-a căzut pe jos unul. Am revenit, mi s-a lipit de mână un ce, în mâna dreaptă. Manifestați ceva cu ce. Un oraș, o țară, o persoană. Ceva cu ce. O mașină, ceva legat de mașină. Orice poate fi posibil aici. Copilul, ceva legat de copiii voștri, este aici.
Fie voi aveți nevoie de iubire, fie cu copiii a fost aici turnul sau s-a întâmplat ceva după care trebuie să vă reveniți, fie copilul interior, da, o traumă din trecut vă dă bătăi de cap acum și trebuie depășită sau ceva legat de părinții voștri, de familia voastră, se va încheia, este o sincronicitate din univers acum care îți spune bucură-te exact așa, cum am spus anterior, de călătoria ta. Bucură-te astăzi că nu poți face ceva pentru că eviți dezastrul de mâine. Cu iubire, să aveți încredere în asta, Capricorn. Ceva ce poate are legătură și cu banii și cu casa. Ia uita ce scrie aici. Vece, toaletă. Deci ceva s-a pierdut, dar trebuia să se piardă. Știți că în Feng Shui se spune că trebuie să lăsăm, să acoperim toaleta. Pentru că pe acolo se scurge energie, iar toaleta are o energie joasă. Deci o energie joasă se duce. Am din nou această piuliță care nu este de la talismane, a apărut aici din greșeală, dar spune că se repară ceva. Deci cu o mână ați dat, cu alta veți lua. O cheie, o cheie, se repară ceva sau poate aveți probleme cu instalațiile sanitare în casă sau cu instalația sanitară, cu circuitul de apă, ceva ce are legătură cu circuitul de apă. Aici spune se repară un virus, o eroare, ce. Unii dintre voi posibil să aveți provocări pe la picioare sau să ceva de genul, să vă vindecați. Iată picioare, să vă vindecați, am steaua în curând, mai durează puțin și vă vindecați. Veți fi pe picioarele voastre. Capricornul guvernează picioarele, veți fi pe picioarele voastre. Saturn, gambele, dinții, n-ați putut să mușcați ceva, n-ați putut să spuneți cuiva ceva și peștii, picioarele. Doi oameni care se aseamănă foarte mult, ce, doi de cupe. Clar, o validare, se transformă situația, am avut și moartea, încă o cheie, alegeri de făcut. Aici am o furculiță, alegeri de făcut la nivel de rutină, de sănătate. Iată, nu diger o energie toxică din jurul meu. Stați liniștiți, pleacă singură, ați stat pe loc pentru a vă îndepărta de ceva ce nu v-ar fi făcut bine. Ia uitați, ați fost ținut pe loc. Tocmai pentru a evita aici un mic dezastru, ce-o fi însemnând el. Avem și pe unul, acum. Acum nu se poate, pentru că e mai bine pentru fiecare dintre noi așa. Mesaje noi, 4, această energie stagnantă de aici, sau o dată de 4, o cifră 4, sau un 4 zile, 4 săptămâni, 4 luni. Am și musca pe lângă toate aceste energii. De aici, frecvențe joase care se vindecă, vedeți, se schimbă drumul. Am roata destinului aici, o schimbare, o turnură. Vedeți că am două talismane care se aseamănă, sunt practic la fel, dar altă culoare, voi și o altă persoană, veți comunica. Dar dacă acum nu comunicați, este pentru că ar fi fost în eroare, patru, căpoșenie, încăpățânare. Și atunci această piuliță spune Mercur retrograd, ai răbdare că trece și se reia comunicarea. Uite norocul, da, 6 de băte de acolo, uite mâna destinului care spune ai răbdare puțin, că există iubire aici pentru tine și nu va întârzia să apară. Să fii bucuros pentru toate lucrurile pe care le privești în viață, pentru că niciodată nu știi de fapt ce eviți și către ce te îndrepți. Mai avem un T, Constanța, un oraș portuar, o deschidere la mare, marea. Clar, tu ai evitat ceva, iată pasărea Phoenix, o conexiune poate și cu un scorpion, sau trebuie eliminat ceva, eclipsa, să știți, de data aceasta, ne face să renunțăm la niște lucruri, înțelept, trebuie să renunțăm la niște lucruri și să înțelegem. Ia uitați cum au apărut, că unele lucruri sunt ciclice, că poate atât au fost, dar că ne eliberăm de fapt.
de niște lucruri și triumfăm, împărăteasa, chiar și împăratul. Control asupra emoțiilor noastre, iubire. Aici acest talisman mai poate fi și un M. Tac, iată, tac, tac, este o alegere. Și cam atât, dragii mei. Sper să vă fi fost de ajutor mesajele. Determinare să aveți răbdare. Pas cu pas. Să fiți bine, vă îmbrățișez, să fiți sănătoși și iubiți. Pe data viitoare, pa, pa!